Felicitări pentru această victorie, 3 puncte foarte importante obținute de Farul, succes 3-2 cu Hermannstadt. Mulțumesc, da, a fost o victorie foarte importantă, aveam nevoie și suntem foarte fericiți că 3 puncte a rămas aici la Constanța. S-a simțit presiune înaintea jocului? Cum ați pregătit acest meci important? Presiune o să avem mereu, adică noi avem presiune de câștiga în fiecare meci. Și lucrul ăsta s-a văzut pe teren, că am împins jocul și suntem foarte fericiți că am câștigat. O dublă pentru tine în partida de azi și iată ai ajuns la 3 goluri marcate până acum în acest sezon. Da, da, a fost o dublă, sunt foarte fericit. Asta e obiectivul meu, să-mi ajut echipă, să joc bine, să dau goluri și să câștigăm. Un fost golgheter al Farului, Gabi Zahiu, a dat lovitura de începere și iată ți-a purtat noroc. Da, da. A fost cu noroc azi și 3 puncte foarte, foarte important pentru noi. Cum vezi următoarele partide? Da, nu o să avem meciuri ușoare. Aici în România nu sunt meciuri ușoare. Avem și o deplasare foarte grea la UTA, dar dacă începem să legăm victorie, sunt sigur că vom rămâne acolo sus unde ne locul. Apoi va fi un alt test important pe teren propriu cu CFR. Da, da, adică nu sunt meciuri ușoare. Nu contează cu cine, noi avem obiectiv să câștigăm în fiecare meci. O atmosferă foarte frumoasă în tribune, a revenit și Denis Alibec acasă? Da, da, a fost o atmosferă foarte bună, suporterii au fost alături de noi, cum sunt mereu și suntem foarte fericit și bucuroși că a revenit Denis, e un plus pentru noi și sperăm să facem lucruri foarte frumos împreună.